recording. Ok, salutare lume. Salutare lume și de v-am găsit la un nou episod de pe acest canal de Minecraft. Acum Vlad ne-a spus că o să jucăm un minigame, știu de el. Mă scuzați, acum am observat de porcăria asta. Unde ești? Vreau să ceva. De la distribu. Acum vreau să bag puțin camera asta, uite așa. Distribut și mai așa. Ok, acum am dat ca să se vadă tot ecranul. Sper că... Ok, sper că o să se înțeleagă cu porcăria asta. Sper să se înțeleagă. Bag în bara OBS-ul, multiplayer, gangster.org. Stai așa să trag draperia. Să nu încep așa nici cu minigame, da? Ca să ceva. M-am înregistrat cu succes, unde ești? Ok, astăzi ne-a zis domnul. A intrat? Da, sunt pe server, tu unde ești? Ia, fii atent, du-te fix în mijloc, unde te spawnat. Pe mine mă cheamă ZZ Andrei. Pe tine te cheamă așa? Da. Deci te schimbă numele? Mi l-am schimbat pentru o porcărie ca să pot să mă loghez. Și chestia aia cu skin-ul nu mi-a mers să-mi bag skin. Da, fii atent, unde ești acum în momentul ăsta? Să dau cu arcul pe mă teleportează. Da, unde ești? Acolo, Unde? la spawn. A, zururururururu. Nu mă, ZZ Andrei. Tu ești la spawnul de la Eggwars? Ce-i tata? Tu ești la spawnul Ce-i de la... acolo? Ești la spawnul de la Eggwars? A, nu, mă, nu acolo ziceam. Păi eu sunt aici. Nu acolo. Dar ce vrei să ne Așa ceva. arăți? Spune-mi că nu te găsesc. Știi chestia aia cu arcul? Da, păi cu aia m-am teleportat și într-un copac. N-are Eggwars. Eggwars, ok, survival, speed builders, creative, survival, skyblock, sky PvP. E aia cu nou. Aia cu nou, Da. Skybridge, Eggwars. Gata. Deci, Stai, eu sunt ăsta. ai skin. Știu. Cum? Hai. E secret. Intră la asta, la Eggwars 5. Eggwars 5, gata. Și fii atent. Dă-i pe steaua asta și ți alegi. L-a scos. Da, bine, Ieși și tu, dă-i live. m-a scos. Ok. Dar cum ți-ai băgat skin-ul? Fii atent. Spune-mi cum ți-ai băgat skin-ul mai întâi. Secret, dă-i pe 4. Îți spun după ce se termină video. Și dă-i pe strănuța aia și dă-i pe blue. Stai, scout. Unde era locul ăla cu treburi de apă? Pe strănuță, mă. Și după aia să-ți ia închide pe toporișcă. Păi m-a dat direct pe toporișcă. Echipe blue. Gata. Da. Echipa este plină. N-are cum, e doar unul. În fine, atunci de intră pe red. Echipa este plină. Atunci intră după unul. Pe yellow. Intră. Gata. Ai intrat în yellow. Era pe aici. Echipa e plină, în fine, nu știu ce are.
Și cum îmi iau un kit? Că nu mă lasă, am 0 coinuri. Asta e nu. Pe aia trebuie să dai pe topor, dai și ți arată acolo. Mamă, pe știi care vrei tu. Am 0 coinuri. Eu am 70. Hai Soar. de home, că nu-i fain. Că durează până sempre. Și intrăm Lobby. Hai pe Skywars. Zi. Hub. Da zi cum ți-ai băgat skin-ul. Fii atent. Acum halilez Zuzu. Și să te uiți la mine. Unde intrăm pe alu ZZ? Da. Cred că-ți bat joc de mine. Stai un pic. Trebuie să îmi ies și să-mi bag numele și nu mai fac asta pe filmare. Dacă ești... Ce ești și-ți bagi numele? Nu, frate, durează prea mult. Dacă e... Stau aici. Stă pe server. Uite slime de apă! Stai un pic. Hai, pe Hai, Ce faci acum? aștept. Hai să jucăm pe serverul ăsta ceva, adică... De Eu ce? nu- Hai să jucăm Skywars. Am pe serverul ăsta. Dar pe ăla nu sunt libere. N-am bine, haide să știi că pe ăla putem juca numai solo, că e greu de găsit. Ok. De 2. Adică nu, hai să jucăm de 2, că pe serverul ăsta e mai fain la de 2. Skywars. Am intrat la Skywars. Așteaptă-mă. Am intrat la Skywars. Ok, e prima dată când joc pe server. Dar stai, așteaptă-mă. Unde ești? Să facem party. Set. Băgat ok și acum apăs pe aici. Unde ești, mă? Intră pe săgeata aia și dă-i pe ce ai dat la săgeată. Pe nimica. Păi dă-i pe săgeata aia și dă-i pe roșu. Red. Gata. Da. Ok, sper că m-am bine. Ok, unde ești? Stai să joci ceva. Vezi acum nu mai schimb. Da, am creat un... Ce? am creat un... Intră în party-ul meu. Un slime de apă. Păi ți-am trimis. Eu. Dăm din nou. Opa! Păi apasă așa și dai cu shift-ul pe mine, că ți-am dat. A intrat... Așa. Să zic, Andrei a intrat în echipă. Frate, dar doar noi doi suntem. Da, chiar. Dai hub, stai că știu ce facem. Nu, dai slash leave. Slash leave. Un loc foarte nou. Stai un pic. What? Uite, mă, am pus videoclip aici. Nu mă las, frate, să... Yes. Stai la home. Păi, vezi, dă pe steluța aia din inventar. Ah. Da, și de la așa. Stai că vine acum și dai pe... Gata, am găsit. Dai pe yellow. Acolo sunt 90 și... El da, frate. 93. Lasă că fac eu party, că am și un... Uite, gata. Stai, cred, stai. Stai, nu. Stai. Nu mi-ai dat. Gata. Gata? Da. Stai, poți să-mi iau și eu un kit. Mi iau kitul de builder. Gata. Ok. Inventory builder. Mi-am luat kitul de builder. Mergem în mid? Nu. Că e prea departe. Nu vezi unde e mid-ul. Tu vezi cum e mapa asta. Eu nu știu mapa. Aici aplică numai chestii OP. E bine, eu le iau pe cel de pe acoperiș. Fiecare ia ce-a făcut. Bine. Bine, de fapt. Eu altfel aveam pe aici. A fost eu din Oh. Protection 3. acasă. Poți să enchantezi ceva. Aici.
Să mor eu ce opesc itemele de aici. Am luat toate chestile, tu ce-ai făcut? Eu sabie? Pe unde? Ce? Am doar sabia asta. Ok, să-mi Ai enchantez botoci? buți? Nu. Cum e zona asta? Păi ai lapis. A, n-am. Căcat. Eu cu Protection 4 pe chestii. A, tu ai kit din ăla. Nu. Am primit 50 de coinuri. Wow. Ok, să fac curat în inventar. Dar vezi cum este de aici. Poți să iau pe de aici? Uite pe acolo. Da, da. Unde ești? În mid. Mă! Eu sunt prea repede. Sunt în mid. Văd. Pantalon. Ai două perechi? A, de fapt ai, las că am găsit. Eu sunt full diamond. Oh, a Bă, venit era- unul pe mine. Veni să te ajut? M-a aruncat. Am văzut. Mi-a dat foc și m-a De aruncat. asta are hack. Aderat. Eu sper că m-au bine pe filmare, adică... Sex. Ok, cred că m-au bine, adică... Sper că filmarea merge bine, nu are linii negre. Oh my god. Dacă m-am surat, hai, bagă-ne în altul. Tu, Oricum nu vedeam unde ne-ai văzut când am în cameră. da. Bagă-ne tu, că tu trebuie să bagi. A, da, da, ieși. Am ieșit. Stai puțin, stai. Aici, văd un nou. Nu se spune că e greu. E găsit. Vino. Fac. Vino și tu. Ah, căcat. Stai că nu găsit niciunul. Nu. Mă, tu vezi vreun solo? Vreun TS2? Am găsit. Asta e. Stai A, un știu, mă, pic, pe asta e faină. stați un pic. Bă, da, am jucat cu un băiat și am plâns. Stai că poate intru și ascultă. Să văd de cât timp am făcut videoul, adică am făcut de 13 minute video și n-am dat niciun kill, adică... What? Alo, Alo. fii atent. Eu le-au pe cele de jos. Dar pleacă, mă, fiecare ia ce vrea, nu mai tot ține. Nu știu de aici să scrie. We woo, me wish you a Merry Christmas, me wish you a Merry Christmas, me wish... A, la asta am schemații de făcut. Am Battle XP dacă ai ceva Anvil. Ba, am eu Anvil. Perfect, îmi fac sabie cu sharpness. Me wish... Ai târnăcop. Târnăcop n-am. Ai lemne. Am piatră. Am un pic lemne, poftim, uite aici lemne. Da, da. Acolo. Ăsta bun bun. Să-l pun aici. Este roșii. Am sharpness 4 pe sabie.
Bravo. A, eu am ce spune deja cu Protection 4. Nu știu ce să mai... Ai pan? Nu. Uite cască, uite cască, uite cască. Stai că să fac ce spune cu Protection 4. Ți-am dat cască eu. Nu știu. Mersi. Până aici. Ai pantaloni? 47. Pantaloni am cu Protection 3 de Iron. Îmi pare rău că tu ești Da, pentru tine ai? Da, numai pentru mine. Uite ia. Da, termină cop. Facem schema noastră, Ce schimă? săpăm în jos. Nu. Stai. Dau morcovi. Ca să le dau la Fii ușa. atent, ne trebuie pe toți. Una, mă trebuie să spargem asta. Dau la ușa de mâncare. Așa că Nu. putem. Nu, treci de aici. Stai, stai, sări. Da. Hai acum. Foarte tare. Mm. Și foarte drăguț. Dar nu avem toți, stai. Uite, adică noi doar ne baricadăm. Nu, stai că nu. Am și lapis. Unde era chestia aia, mă, de făceam lumina mai multă? La controls? Nu, unde era aia, mă? La video setting și bright. Stai pe bright. O, pe acum văd. Da, ce chestie. Stai așa, să mă ușor niște, da, să uite. S-au făcut pisici mari. Dar nu nimica. Rău repede punctele. Ok. După cum vedeți, sunt singurul din această mină. Și sunt... mă scuzați dacă se aude ceva pe fundal. Stați un pic că mă dau pe mut. Să știi că n-ai fost dat pe mut, eu te-am auzit. Păi da, am fost dat pe mut pe video. Acolo. Pisica asta mare. Unde te-ai dus, bă? Nu? În mine trebuie să jucăm aici. Acolo. Ce schemă e asta, mă? Pisici foarte mari. Stai cu shift-ul. Nu. Da, nu mai e. Mă doare degetul. Nu sunt lasă să pun pe aici. Da, pisco. Mă, dar nu luăm refill-ul. De acolo. A, bă, da. Bă! Să iau puncte. Nu o să da refill. Nu o să dau, mă, niciun refill. Păi mai ai un minut. Nu luăm niciun refill. Face schemață. Eu stau aici în caz de ceva. Atunci merg și mie niște iteme. Așa, perfect, gata, acum pot să merg și sus. Gata. Nu asta pe ăla. M-am uitat. Mai sunt 20 de minute. 19, 18, 17. Jucători. Știu. Schemață te ajută. 5, 4, 3, 2, 1. Event! Oh my... Târnă copam. Perfect, dă-mi, te rog. Dacă sar eu. Aleluia. Dă-mi, mă. Paul, Minez eu. îmi dai, te rog. Minez eu. Paul, Da. îmi Da. dai. Zi ce să fac. Nați. Poftim. Ți l-am dat în spate. Vezi că îți dau poison. Asta trebuie, așa. Ce-ți încoace? Unde? Am făcut și eu
Stai cu shift-ul. Eu Stai acolo, rămân, mă, tu. Stai acolo. eu rămân fără mâncare. Stai ca mine. Gata, hai din coace acum, Paul. Am văzut pe unii. Sunt pe acolo jos, pe insula aia din fața noastră, sunt unii. Fugi. Unde? Fugi. Ai speed. Da, ba nu, am poison. Stai, mă. O, și acum ne confins. Dă-te. Paul. Dă-te, nu stai acolo. Băi, Am prea mulți, nu pot să facă din aia. Ce, ați rămâi acolo? Unde te-ai dus, mă? E? Am! Bă, ce faci, mă? Ori rămâi acolo, ori vei aici. vin! Da, haide. Ce cauți? Dar fă-l pe frate să atacă. Taci. Păi de câte ori să-i spun? Îmi cer scuze pe video. Unde ne facem pod, mă? Către răsărit? Nu știu. Ăsta nu știu cum ai Așa. votat. Uite. Ai votat. Dă-te. Nu mai Paul, e loc acolo. ce nu înțelegi să dai? Ești mai retardat așa de fel. Dă-te, mă! Păi n-am unde! Aoleu, Paul. Ah, fac, am crezut și eu. Băi, Saci, Paul. vezi că-ți dau poison. Pot să fac un Asta-ți trebuie. Oh! mai mare. Să pot să iau și apă. De ce l-ai aruncat? Că poci. Este în spate la 5. Bă, și eu ce fac aici? Să fiu 5 și Stai acolo. ultimul în spate. Asta că mă doare și mă doare degetul. Frate, suntem 6 playeri. Bun, să mă viteză, să mergem înapoi. Ieșim pe ei, mă. Ha, mă, să le dăm rectul. Da, fac. Dar nu pot să Câte Chema- viziunări ai strâns? Poftim? să iau apă. Primul clasă. Vedeți? Nu Enchant book. O iau eu. Paul! Trebuie cumva Dă-și mie. să fac un update. Da, fă, mă. Ca să am spațiu și pentru apă. Ia. N-am. Ok, Nu bagă, te-auzi. bagă porcăria aia, mersi. Stai, nu-ți dai aia încă. Dacă te-ai pierdut și ți arată. Lol. Fac. Eu nu știam semn. Dar ce Bă, vreau încearcă? să mai lua 2 săbi bune. O sabie, de fapt. Bă, stai că mi-am aruncat Nu, nu. sabia. Și în Hai să spate, ne da. ducem. A, poftim. Așa. Păi și eu de unde, Bă, mai frate? dă. Nu mă să mai. Mai vrei enchanting din asta? Enchanting? Nu, dar nu mă lasă să-mi enchantez. Am un enchant book și nu mă lasă să-l enchantez. N-am bani. Am sharpness 4 și fire aspect. N-am bani pentru... 1. Bine, mă, că eu sunt falit aici. Trebuie să-i bani. Nu, trebuie level 15. Asta Am a fost ender, level am 4. ender pearl. Ok, ia vezi, mai găsești Orice chestie. din alea de Costă enchanturi. Dacă găsești, să mi le dai, te rog. Ce costă? Credeam că am găsit chestii bune. Harming, am găsit părțile de harming. Bă, dar n-ai din alea sticluțe. Nu am și mie îmi trebuie. Mare, Ai o enchanting table din ăla. bagă mare. Nu stau și tu aici. Ce cântă acolo, frate? Ai un enchanting table. Îmi trebuie. Da. Pune-l pe jos ca să-l folosesc și eu. Stai, fii atent, o să-mi fac curată, pe favor. Să nu le iei, da? Că astea sunt sisteme care n-au vânătoare. Bagă mare. Uite acolo. Mă, dar am un
enchant book, un enchant book. De ce nu merge să enchantez? Vedeți-vă, Ai eu lapis. am puncte. Am. Nu foarte bine sună. Da, vreau să enchantez la Anvil din ăla. Stai mă, puțin nu tăia de aici. Vreau să Mersi. fac bani. Ia, lapis în casă. Ca să fiu loc din ăla. Mersi. Dar ce fac cu enchant book-ul? Nice. Ce vrei mă să-ți enchantez? Că ți enchantez eu dacă e. Sabia mea, că vreau și o fire aspect pe ea. Păi dacă e enchantat odată, n-ai cum să enchantezi încă o dată. Pe Anvil poți. A, pe Envil, da. Păi Păi bagă Ia să- Anvil-ul. de asta trebuie două, mă. Faceți Două cărți. Nu. Ia, aruncă cartea să văd cu ce e. Cartea, păi nu scrie nimica. N-apare Enchanted Book. Păi da, nu e cu nimic. Păi atunci de ce strălucește? Nu știu. Illuminati. Bă, eu m-am plictisit. Bă, hai să mergem peste aia de acolo. Peste Hai aia, să ok. poate găsim ceva. Adică ce ne trebuie de acolo. O spargeți... Vino aici. Am găsit ce-mi trebuia. Chestplate Hai, protection. Protection 2 pe buți. Cat. Perfect, mă, săgeți. Da, ai enchant bucuri din alea. Am două enchant... A, gata. Perfect. Am sharpness. Am sharpness. Fire aspect și sharpness 1. Eu am sharpness 4, parcă. Păi Da, am bagă-mi sharpness... Anvil-ul. What? Nu răspund, de unde? Bă, ajută-mă. Uite, de acolo. A venit unul pe mine, M-a aruncat! Ok, băieți, nu vă uitați la deadurile mele, sunt cel mai înalt dintre nableți. Hai, ieși. Ok. Mă scuzați dacă se aude ceva pe fundal. Fratele meu n-a vrut să iasă din cameră, ca să stați un pic. O să mă dau un pic pe mood, pe filmare. Ok, gata, m-am reîntors. Nu, de pe X. Hai, că suntem 3, adică... Da. Alo? Aro. Suntem doar 2. Vreau să Serios? Ia stai să mănânc și nu începem. Filmez. Altul 4 filmez. Ok, au intrat încă 2. Bogdan YouTube 1, 2, 3 au intrat. Oh, hai că începe. Vezi, mă, ce se întâmplă dacă scrii al Teams 2, al Teams 4. Filmez, vezi ce se întâmplă? De ce l-ai zis? Da, asta am scris. Asta am scris. Bă, nu trebuie să le zici. Acum o să ia target. Of, doamne. Cut. Le dau bani eu pe server, că am gradul de YouTuber. Da, e live. Fix grad aici.
Am grad de YouTuber. să dai mult de Sharpness 3. What, aici nu e nimic? Era să cadă în void. Era să cadă în void. Eficiență și în breaking. Ce m-ai speriat, tuți? Vezi că face unul what the fuck? Are, Ce? vezi că dă. Retard mod. Ăla avea, nu știu cum să spun eu. Pe Huzuni, hack-ul care îl foloseam, exista un hack care se numea bloc auto. Ai recunoscut că folosea hack. Ăla folosea hack, serios, adică punea Ai blocuri, zis hack-ul pe care îl foloseam eu. da, punea blocuri automat. El nu făcea nimic. Nici tu foloseai? Da, și eu foloseam hack-ul ăsta. Ai recunoscut că nu are că e hack. Șanes, șanes. Ai ceva ce-mi trebuie? Mi-ai luat buții? Bă, iarăși am intrat cu aia care pun blocuri automat și nici nu și-a knockback. Dar unde știi? Pentru că t-ați blaze în ei și nu a sărit. Vezi că fac un ipot spre noi. Aici, aici. Ușu. Am murit. Coenda porului. 2 hackeri. Nu cred că se Aceeași arenă. Stai mă pe serverul să nu vezi că e nașpa asta. Filmați. Hai bă. Nu știu, adică am filmat de 27 de minute. Cred că o să închid aici filmulețul. Ok, sper că v-a plăcut acest episod. Nu uitați de butonul de like și ne vedem data viitoare. Pa, pa!